Salutare și bine ați venit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Red Light, Green Light pe Roblox. Ce ziceți? O idee bună? Host, Guardian. Apoi o să jucăm un simulator. Ce zici? Ca un simulator apoi. The game. Începe jocul. Eu nu mai m-am jucat niciodată ăsta. Te-ai mai jucat? Cristi, te-ai mai jucat? Suntem aici cu Cristi, apropo. Te-ai mai jucat, mă, jocul ăsta? Ia zi. Alo? Ce faci? One random guardian. Poate sunt eu gardianul pentru episod. Poate mă dă și pe mine, gardian. Nu mă dă pe mine? Ba da, e unul dintre toți, e unul gardian. Pică unul gardian. Uite, asta e un player. Poftim? Noi ne riscăm viața pentru 0 bani. Zero money. 0 bani. Zero money. Make your way to find first game. Gen. Pe unde trebuie să o iau? Trebuie să iau pe scări. Eu n-aș alerga pe scări. Merg și eu ca tot omul pe scări. Eu eram puțin în spatele tău. Mă doare capul când dau. Aici, hai că ieșim și noi. Uite, eu pot să văd puțin așa. Poți să te băguiești puțin, că să vezi puțin în exterior, gen. Cu nisip. Oricum o vedeam acum, ia uite. Eu deja eram primul direct dus. Green light, red light. Știe toată lumea. Uite, joacă și pe ăla. 3 minute pot să merg puțin să stau apoi. Am o presimțire că mă mișcai așa puțin. Easy, man! GG. Tu încă n-ai stat și aici, a? Mamă, de erai în spate, rău! Green light. E foarte ușor să te califici aici, că... Na, e foarte ușor. Ce am, un ghiozdanel? Mi-a lăsat un sandwich cineva aici, că mor de foame. Ce urâtă e asta. Care e ăla? Probabil că n-a jucat runda. Păi și tot prin copac sunt. Ați văzut ce bag? Efectiv, n-ai cum efectiv să nu... E foarte simplu. Bă, te uiți puțin la mine, că eu stăm puțin în aer.
în fund. Efectiv, eu sunt în aer, sunt sub. Dar cum ai putea să mori? Eu efectiv mă mișcai și nu mori. Light out. Mamă, câți muriră! Ce trebuie să fugim iară pe scări? Eu nu prea aș vrea să fug pe ele, dar trebuie să fug și eu pe ele. Păi și ajuns ai. Vedeți că, uite, acolo e umbrela aici. Aici e triunghiul, aici e pătratul și acolo e cercul. Nu, aici e triunghiul sau aici e pătratul. Eu aici, hai să mă bag. Eu mă bag cu tine, hai știi ceva. Dacă pică umbrela aici. Așa, nu, e Stella. Care le alegem? Eu știi ceva, mă pun aici cu tine. Când alegi Nicula, ce se întâmplă? Sau steaua e ultima, nici nu știu, umbrela sau... Te rog să nu fie umbrela sau stea aici. Și eu vreau să mă pun acolo. Deci... A, mă simt norocos mai nou. Mă simt norocos. Bă, cred că celelalte forme erau mai grele. Nu. Nu, gata, nu mai vreau. Nu, dar nici nu o făcui. Gen, nu o făcui întreagă, o făcui așa, pe jumate. Și îmi dă de gata. Îmi dă de cunoscut bine. Simplu. Hmm? Uite așa. Îți iei puțin avânt și ai sărit. Nu știu, mă urcai undeva până sus, ia uite. Da, mă, e că stea, mă simți norocos apoi. Și eu care vreau că e ghinion, frate. Nu cred. Eu cum, mai avem puțin și o spărgeam. Nu, gen, efectiv, eu dătui unde era acu, știi? Dătui unde era acu și mi se puse cum se sparsă ea. Acum ce e? Ce minigame e acum? Că nu mai știu. E Glef. Era Glef, nu? Ce tryhard? Ah, da. E deja mă dusai în portal. Da, eu cred că ambii destul de rapid. Da, e ăla cu Glesul. Glass Bridge. Mam, dar nu vezi nimic, frate.
Eu o să mă duc la doua ușă. Îmi place mai mult ușa asta. Nu vreau să fiu eu primul, eu nu mă duc. A, nu mă e asta! Ioi. Suntem în echipe inamice. Team 1, team... Hopa. Vezi că e 3 cu 3 cu 3 cu 3. Sunt 4 echipe. Sar și eu acolo. Nu, vrem să plecăm de aici. Paren. Nu știu, eu știu că... Ok, ești tu cu echipa. Hai. Start. Paren. Trage, cum tragi? A mie nu mi-apare nimic. Hai, echipa 3. Hai, echipa 3. Hai și voi în comentarii acolo. Hai, echipa 3. Hai, echipa 3. Dar nu prea vă mai mișcați niciunul. Hai că pierde echipa 4. Sau? Bine, mă. Pierdeți. Gigi? Poate pic eu că nebunesc. Acum eu sunt sus. Mi-e frică, vă zic. Nu știu, nimeresc bine acolo, dar ai mei nu știu ce fac. La limită, mă, Gigi. Nu. Sper că nu ne luptăm între noi doi. Gen între echipele astea, ultimele două. Eu... Nu. Bine, mă. Hai acolo. Hai la... Acum e Glass. Acum e Glass-ul ăla. Glass Bridge. Ce? Eu sunt gata să înceapă. Nici. Păi care? Tu te duci primul. Episodul meu. Da, al patrulea game. Eu așa cred. Nu e ăla cu pilele. Nu mai țin minte cum să mă... Cred că e după ăla. Acum e noroc maxim. Oare cum ar fi să luptăm unul versus altul? Eu sei Odor, Ivan ăla. Nu sei clasic. Deci ăla s-a ales-o. Că și ceilalți ăla îl votară. Mai mult ca sigur. Nu cred! Nu vreau asta! Nu știu! Am pierdut. Tu ce ales faci? Ce ales să zi? Dar de ce nu zisași, bă?
Even. Dacă ziceam even, cred că câștigam acolo. Dar pe mine nu mă lasă să... Gen să pun, să arăt. Bă, dar mă pus pe mine cineva să aleg 4. Trebuie să pun 2. Nu știu. Da, acum trebuie să fie glesă. Mai sunteți 4. Da? Sunt spectate. Că vreau să le arăt la oameni cum se termină jocul. Da, și voi acolo un like. Că ne străduim și noi. Da. Da. Mm, E dreapta. Păi eu nu mai sunt în viață. Hai să vedem dacă asta e dreptate. Dacă ghicesc ăștia măcar. E dreapta ori stânga. Eu zic că e dreapta prima. Dar unde duce tu? Lasă-i pe ăștia. Dreapta e, zic eu, 100%. Nu știu dacă e 100%, dar... Îți zice că e dreapta. Tot dreapta e. Apoi stânga. Nu, că piși direct prin el. Deci eu zic că e dreapta-stânga acum. Nu știu ce zic, dar așa zic eu. Cred că trebuie să te duci tu în față. O, nu fost stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta. Eu am zis dreapta, și acum e stânga, și acum e dreapta, și acum e stânga. Deci acum cum e dreapta și acum e stânga? Eu nebunesc. Tu mai stai spectei pe ei. Oricum, cam atât cu acest episod.